Și cum a fost anul 2018 pentru voi? Pentru mine a fost un an cel puțin ciudat. A fost un an constructiv. Bineînțeles că atunci când construiești ceva apar pe drum inevitabil și probleme, dar slavă Domnului am reușit să trecem cel puțin până în momentul ăsta peste ele cu brio. Acum este timpul să ne gândim la 2019. Știu că tradiția este să ne setăm rezoluțiile pentru anul nou în perioada dintre Crăciun și Revelion. Cel puțin asta este tradiția mea. Întotdeauna, încă de mică, între Crăciun și Revelion, îmi iau o perioadă de câteva zile în care nu fac nimic, stau în pat, pur și simplu, pe canapea, lenevesc, mă bucur de sărbători și îmi iau un caiet frumos, copertat, așa, cu un pix care scrie smooth, ca să mă facă să mă simt bine și să intru în atmosfera aceea de planificare și îmi planific anul viitor. Și când spun că îmi planific anul viitor, mă gândesc atât la obiectivele personale, cât și la cele de firmă. Pentru mine e foarte important să planific, e foarte important să am scrise aceste goal-uri, să numesc așa, ca să știu pe parcursul anului, când începe nebunia și pur și simplu nu mai ai timp să te concentrezi pe termen lung, să te gândești la ce ai de făcut și doar să treci de la pe o zi pe alta, e foarte important să am acest plan deja stabilit. Primul lucru pe care îl fac este să mă gândesc la metodele pe care le-am aplicat în 2018, la ce mi-am propus pentru 2018 și să văd dacă am reușit să mă țin de acele, rezoluții. Și mai important de atâta, nu neapărat dacă mi-au ieșit, ci dacă au fost potrivite pentru mine. Pentru că câteodată ne setăm niște pași de urmat și la mijlocul anului sau la mijlocul respectivului target ajungem la concluzia că nu este pentru noi. Scopul pentru 2019 este să te cunoști mai bine pe tine și să setezi pentru 2019 lucruri care se potrivesc mai bine cu direcția în care vrei să mergi în viață. Și atunci e bine să păstrezi din 2018 lucrurile care au funcționat pentru tine, modalitatea de organizare, modalitatea de petrecere a timpului liber, modalitatea de, de cheltuirea banilor și să renunți, să faci un declutter, dacă vrei, la lucrurile care nu au funcționat. Pe de altă parte, sunt și oameni care își setează scopuri pe care le ating prea repede și atunci poate ar trebui să ai grijă în 2019 să îți pui niște challenge-uri un pic mai complexe, pentru că în 2018 s-a dovedit că ai putut să le îndeplinești și nu are sens să te plafonezi. Totodată este important să păstrezi pentru 2019 lucrurile care au funcționat pentru tine, nu lucrurile pe care îți spun alții să le faci. Dacă îți place o metodă de organizare a unei persoane și vezi că funcționează pentru ea, nu înseamnă că trebuie să o aplici și tu. Pur și simplu creierul nostru al fiecăruia funcționează altfel și reacționăm la lucruri diferite. Ca un exemplu rapid, pe mine mă afectează foarte mult vizualul. Pentru mine e foarte important să văd în jurul meu lucruri drăguțe, să nu intru în contact cu lucrurile urâte și triste ale acestei lumi, pentru că pur și simplu mă demoralizează și nu mai pot să fac nimic. Așa sunt eu, așa funcționez eu. Chestia asta mă inspiră, mă ajută să trec peste anxietate și momentele în care cazi în acea melancolie spre depresie. Așa și voi, trebuie să vă înconjurați de lucruri care vă ajută pe voi, nu să luați neapărat rețetele altor persoane, ci doar să vă inspirați de la ele. Începeți să vă stabiliți scopurile și rezoluțiile pentru 2019 încă de acum. De ce e productiv să faci asta? Pentru că te poți apuca de unele dintre ele chiar din 2018, le poți testa, indiferent despre ce rezoluții discutăm. Să dau un exemplu simplu, de exemplu, vrei să te apuci să faci mai mult sport. Ei bine, dacă tu setezi o rezoluție, să te duci în fiecare zi la sală, dar nu poți să-ți te ții de scopul ăsta nici măcar o dată pe săptămână, înseamnă că rezoluția ta nu este obiectiv setată, nu este practic setată, tu oricum nu o să faci lucrul ăla. Așa că dacă dorești să te duci la sală, începe încă de acum, din noiembrie, decembrie, să te duci măcar o zi pe săptămână. Vezi dacă poți, vezi cum se integrează chestia asta în programul tău. Și asta cu sala e doar un exemplu. Gândește-te la ce rezoluții vrei să-ți setezi tu pentru 2019 și încearcă să le aplici chiar de acum, încearcă să le integrezi încă de acum, să ai așa o tranziție foarte lină, să fii deja obișnuit de câteva săptămâni, o lună, cu noul tău program. Până la urmă vorbim pe românește de a fra startul anului 2019, pentru că trăim într-o epocă în care timpul trece mult prea repede pentru toate lucrurile pe care dorim să le experimentăm și toate lucrurile pe care dorim să le realizăm. Așa că dacă ai ocazia să furi startul, de ce nu? Al treilea lucru pe care îl fac și pe care vă sfătuiesc să-l faceți și voi și vă garantez că funcționează, la mine a funcționat de minune, este să faceți un declutter în 2018 pentru 2019. Este foarte important să intrați în noul an cu lucrurile
doar cu lucrurile pozitive, doar cu lucrurile care funcționează, cu ideile foarte bine concretizate, cu organizarea pusă la punct pentru ce aveți de făcut în 2019 și nu să pierdeți începutul, startul de an gândindu-vă la lucrurile astea. Când mă refer la declutter, mă refer la acel clasic, adică scăpați de hainele pe care nu le purtați, rearanjați mobila în casă, scăpați de toate obiectele casnice pe care nu le folosiți, faceți curat în cămară, faceți curat în bucătărie, faceți curat la birou, oriunde vă petreceți timpul, simplificați, mergeți spre minimalism, păstrați doar ce funcționează, ce folosiți, ce vă folosește. Dar când mă refer la declutter, mă refer și la cel mai puțin clasic și anume este bine să păstrați în viața voastră doar acele lucruri pozitive și doar acele persoane cu care rezonați în totalitate, cu care împărtășiți lucruri comune, care vă ajută să creșteți și să prosperați. Tot negativismul, toate persoanele cu care nu faceți imediat și instant acel click, persoanele cu care poate nu mergeți în aceeași direcție sau care vă țin înapoi de la a merge în direcția dorită, din păcate la aceste relații și persoane ar trebui să renunțați, pentru că ele sunt efectiv ca o piatră de moară care vă țin înapoi. Și păstrați în viața voastră doar acele hobby-uri și activități care vă fac să creșteți ca persoană, din care învățați ceva, care vă ajută să vă dezvoltați un skill, care vă ajută să vă puneți acele rezoluții în practică. Păstrați și Netflix-ul chiar dacă este a waste of time. Sper că aceste sfaturi să vă ajute să faceți din anul 2019 un an pozitiv pentru voi. Cred că anul 2019 va fi unul mai greu decât 2018. Cred că lucrurile se îndreaptă din rău în mai rău și cred că 2019 va fi greu, dar în adversitate găsim oportunitățile de a ne ridica deasupra concurenței și de a ne autodepăși. Iar cu ideea asta în minte, vă las, iar noi ne vedem în video următor. Pa!